Partea 5-a din Magii periculoase cu Mădălina. Haideți să începem! O voi face. Pentru început, magicianul trebuie să rămână calm tot timpul, coborând intensitatea bătăilor inimii, astfel încât să fie mai ușor să-și țină respirația și să nu-și piardă cunoștința în timp ce stă cu capul în jos. Dar tot secretul constă în capacul de care este agățat. Lacătele cu care se închid ușile sunt într-adevăr reale, dar după ce sunt atârnate, asistentul scoate șuruburile care țin buclele de fixare ale capacului. Iar acum, chiar și în ciuda încuietorilor, el se poate deschide. Când perdeaua este eliberată, magicianul trage mânerul ascuns și se ridică pentru a deschide capacul și a inspira. Apoi se întoarce sub apă în momentul când perdeaua se ridică și se preface că nu poate ieși. Perdeaua se eliberează din nou și magicianul scoate cătușele, care se deschid ușor. Deschide capacul a doua oară, de data aceasta apucând lanțurile pentru a ieși deasupra rezervorului și a se poziționa într-o ipoteză spectaculoasă. Cortina se ridică și toți spectatorii sunt încântați și în același timp uimiți. Mere și săgeți. Printre trucurile incredibile ale magicianului belgian Aaron Crow, unul iese în evidență. El include mere, un arc, săgeți și, după cum puteți vedea, înșelăciunea inteligentă. Mai întâi ia un măr, decupează miezul și pune inelul înăuntru, apoi returnează miezul. Concurentul ales stă apoi în centrul scenei, ținând mărul pe o tavă chiar deasupra capului. Pe spatele peretelui magicianului arată o țintă și afirmă că poate trage un măr lovind totodată ținta. Și spre uimirea publicului, Crow face exact asta. O săgeată despică mărul străpungându-l și lovind drept în țintă. Iar lucrul cel mai uimitor este că după ce a trecut prin punct, săgeata a ridicat inelul și l-a bătut pe plasă. Pare imposibil, nu-i așa? Și într-adevăr, este doar un truc. Pentru început, săgeata nu este reală, este doar o bandă elastică care arată ca o săgeată în stare întinsă. Când este coborâtă, se trage în arc și se ascunde. În același moment, un mecanism care acționează de la distanță mișcă cuțitul ascuns în tava cu mărul, dar nu se observă din cauza vitezei. Acest cuțit este cu balamale și taie mărul, dând impresia că săgeata a trecut prin el. Și apoi, dintr-un gol ascuns, apare rapid o săgeată care se mișcă de parcă tocmai ar fi zburat în țintă. Bine, dar cum inelul a ajuns pe a doua săgeată, care era reală? Aproape imediat după ce Aaron îl pune în măr, îl scoate din cealaltă parte a miezului și îl ascunde discret în mână. Arătând plasa, el pune imperceptibil inelul pe săgeata ascunsă care va ieși mai târziu. Acesta este un truc foarte atent și creativ, iar explicația poate fi la fel de interesantă ca și trucul în sine. Sunteți de acord? Bun, prieteni, filmulețul nu s-a terminat, dar vreau să închei acest sezon pentru că mi se pare deja prea lung și avem prea multe părți. Bine, nu uitați să dați like, subscribe și să dați un comentariu mai jos. Bine, vă pup! Pa!